nu-ți va veni să crezi uh, ce se întâmplă cu jocul strategico-tactic până când vezi asta. Și, și mulți cred că fortăreața de șah funcționează până când învață lucrul acesta. Salutare, eu mă numesc Venețeanu Mihai și sunt antrenor de șah, sunt și jucător și o să vedem partida asta pe care am jucat-o eu. Ce înseamnă strategico-tactic? Adică îi punem regele în mijloc și el a crezut că are o fortăreață până când am ajuns cu dama aici. Hai să-i dăm bătaie, mă rog, și aici e complet pierdut, observați câtă presiune. Hai să vedem cum s-a ajuns aici, pe scurt. Bun, deci recent am jucat un turneu de șah rapid în Cluj, numit Festivalul Lions, organizat de clubul Pegas, ok? Multe mulțumiri și multă recunoștință și apreciere organizatorilor. Așadar, în runda numărul 6 am jucat împotriva unui jucător pe care nu-l știam și am 300 de puncte în plus și hai să vedem o partidă model de a câștiga. Apropo, au fost 7 runde, era așa rapid, eu aveam 12 minute, adversarul meu 12 minute, făceam o mutare, apăsam pe ceas, ni se adăuga 5 secunde. Și aici, în secvența asta, mai ales, adversarul meu muta extrem de repede. Ca o referință, la finalul partidei, el avea 9 minute și eu aveam 1 minut. Bun, deci am început cu E4, cum încep de obicei. El îmi joacă D5, apărarea scandinavă. Perfect. N-a bătut, cal F6, nicio problemă. D4, cum trebuie să joci. La nebun G4, F3, presupun. Sau nu, la nebun G4 aș juca poate, uneori depinde de mood. O să joci și F3, dar Wesley s-o recomandă cal F3 și te dezvolți natural. Eventual după aia cal C3 și intri în liniile standard. Dacă nu știți, studiați teoria. Sau scrie-mi un comentariu mai jos dacă vrei să fac un video de teorie, albul împotriva apărării scandinave. Bun, calea la D5, pion la C4, am ocupat tot centrul. Și acum instantaneu el joacă fără ezitare cal B4, mutare greșită din mai multe puncte de vedere. În primul rând, nu e bine strategia asta să muți calul o dată, de 2 ori, de 3 ori. Observați când a ajuns aici, l-am mutat a 3-a oară, ceea ce este greșit. Nu este bine să mutăm aceeași piesă de mai multe ori în deschidere. Mai ales că el aduce aproape de tabăra mea și pregătește ceva specific. Dacă eu joc, de exemplu, cal C3, el are incredibil dama aia la D4, dama aia la D4 și cal C2 și acum un Royal Fork, dar nu vă sperați prea tare că noi am luat dama mai devreme și doar a câștigat un pion. Ceea ce e neplăcut, mai ales un pion puternic din centru, obținem un cal tare și nu mai putem să facem rocada. Deci negru ar fi complet câștigat aici. Deci asta este amenințarea lui, să-mi bată pe D4, incredibil la ce joacă un jucător cu 300 de puncte în minus față de mine. M-am uitat un pic la el, m-am uitat un pic la poziție și m-am gândit vreo 30 de secunde și am jucat A3. Foarte exact, pentru că nu mai apucă să-mi bată pionul, pentru că iau calul, ia târnă calul, trebuie să-l mute. L-am mutat. I-am zis mai mută-l odată. L-am mutat. Bine, nu i-am zis că era competiție. Și acum m-am gândit vreo 3 minute sau 4 minute, pentru că în capul meu era ceva de genul, ok, vreau să joc F4, dar dacă îl aduce aici, H4 calculam, H5, nebun de 3 și stă rău. De asta am plănuit chestia asta. Stă extrem de rău aici. Dacă joacă, de exemplu, E6, pot să bat și, de exemplu, damă de 3 sau ceva. Pionii are stricați, o să trebuiască să joace rege F7 sau ceva. Dar la rege F7 am de la E6. Nici nu poate să joace rege F7, incredibil. O damă F6 trebuie să joace probabil, cel mai probabil. Și aici cred că poți să joci și cal F3, cred că poți să joci și cal C3, cal C3, cal E4. E pierdut negru aici, strategic și tactic și de toate. Deci, dar mă gândeam că după F4 poate joacă cal G4. După aia cal F6, dar nu ar trebui să am probleme, pot să-l las un pic și cu calul aici, pentru că nu amenință nimic, mai puțin, mă rog, tot nu amenință nimic, l-aș goni, sincer, pentru că la cal C3 poate să joace E6 și acum dacă încerc să-l gonesc, dintr-o dată amenință ceva, că nu mai am G3. Dacă stau așa cu pionii, o să am întotdeauna G3, dar, mă rog, bine, nu poate să joace E6, de fapt, că ea târnă calul. Ok, nici n-am văzut chestia asta, e o resursă foarte importantă, dar s-ar putea să aibă E5. Cam neplăcut. E5 aici. Și, mă rog, e complicat. Nebune 2 probabil. În fine, nu vreau să analizez prea mult. Pur și simplu, dacă ar fi jucat asta, juca în H3, se retrage și tot cred că pot să vin și cu pionii peste el G4, dar nu știu dacă vreau să joc chiar așa. O să joc cal F3,
De exemplu, E6, cal C3 și n-ar trebui să am niciun fel de problemă. Albul n-ar trebui să aibă niciun fel de problemă să joc nebune 2 sau nebun de 3, rocada mică și exact cum a fost în partidă, de exemplu. Dar el după pion la F4 a jucat nebun G4 și nu este bine ce face. Deși ar trebui să schimbe piesele, nu este bine pentru că mă ajută să mă dezvolt și să fac rocada mai repede, mă ajută cu inițiativa. Nebune 2 obligatoriu trebuie să joc și acum puteam să bat și cu dama și cu calul. Și am luat cu calul, am preferat să bat cu calul și după aia m-am speriat un pic, am crezut că calea la C4 este un pion gratis, dar dacă vedeți, albul mută și câștigă, da? Câștigă o piesă, dama A4, resursă foarte importantă, cu un șah la rege și atac pe cal și nu are cum să apere calul, câștigăm o piesă. Deci, am bătut cu căluțul, el trebuie să le retragă. Unde? Nu mă întrebați pe mine, doar pe D7. Dar pe D7 l-a retras. Probabil că pe G6 mai era o idee, nu a jucat asta, dar aici îmi imaginez că pot să joc H4 și îmi imaginez probabil are 5 aici, ok? Aha, foarte interesant, asta n-am văzut. Wow. Păi și probabil că ar trebui să bat, sincer. Nu? Dar după ce schimbă damele, finalul ăsta nu e atât de rău, presupun. Ok. Deci trebuia să ducă pe G6. El a jucat cal E la D7, foarte pasiv. Și acum m-am dezvoltat. Am prins și el un pion greșit. Eu, dacă aș fi cu negru, probabil aș juca E6, ca să-mi scot și nebunul să fac rocada, că asta e o prioritate enormă. Dar aici aș fi bătut și făceam o slăbiciune pe E6 și am cum să o atac mai târziu. Pur și simplu o să fac rocada mică sau joc chiar și cal de 4 și damă E2, nebune 3 și poate fac chiar și rocada mare. Cu un atac puternic. Bun. El a jucat C6, o mutare mai rea, am făcut rocada, a bătut și cal F6. Aici am jucat pion la F5, foarte important, că nu vreau să-l las să împingă E6 și vreau să-l descurajez la mai multe chestii. El a început să-și baricadeze regele, să scoate și celălalt cal și acum eu joc rege H1. De ce? Pentru că aș vrea să împing D6, dar are întotdeauna damă B6, șah și pion. Așadar, rege H1, mă dau într-o parte și el preferă să se dezvolte pe partea cealaltă, că trebuie să-și scoată nebunul. Și acum, foarte important, de ce am zis la începutul videoclipului, strategico-tactic. Observați cum am jucat tactic până acum. Dacă vă uitați, practic el are structură mai bună de pioni decât mine. Că eu am 3 insule de pioni, el are 2 insule de pioni. Da? Deci astea sunt insulele de pioni. Ok? El are 2 insule de pioni, iar eu am 3. Am putea spune, fiindcă ăsta e cam izolat, bine, după ce o să se schimbe, da? Sunt 3 sau 4. Una, două, asta ar fi o grupare, 3. Dar până se unesc pionii sunt 4. 3, 4. Deci el are structură de pion mai bună. Are structură de pion mai bună, dar eu am avantaj de dezvoltare. Și când ai avantaj de dezvoltare, vrei să ataci cât mai repede, nu lași să se ducă în văgăuna. De exemplu, aici am jucat nebun F4. Imediat fiecare piesă se mișcă o singură dată, probabil că aveam și mutări mai bune. El a jucat nebun G7 cum plănuia și acum îl opresc din a face rocada. Pion la D6, asta plănuiam. Da? Ideea care e? Că dacă faci rocada, bați și nebun de 6 și dintr-o dată spicătura. Deci nu dorești așa ceva. Probabil că poți să joci în continuare cu calitate în minus, dar albul are un avantaj concret, clar și așa traduci inițiativa. Deci, probabil, nu știu ce altă mutare mai bună ar fi avut. Mă tot gândeam dacă scoate dama și încearcă să facă rocada mare, dar presupun că în toate variantele aș avea un tur C1 și nu-i stă bine nici să facă rocada mare, mai ales cu nebunul ăsta aici, cu tura care vine pe coloană deschisă, fără pion să-l protejeze. Deci oricum ar fi, stă rău. Dar el a jucat nebun G7, pion la D6 și aici nu a făcut rocada, a împins E6, încearcă să îmbată pionul sau să mă facă să iau o decizie naturală instantaneu, feia la E6, feia la E6. Apropo, eu cred că mai aveam 4 minute sau 3 minute și el cred că mai avea vreo 10 minute sau 11 minute aici. A jucat foarte repede și încearcă să supraviețuiască, dar uneori când joci atât de repede nu înseamnă că e bine. I-am făcut o slăbiciune clară și eu mi-am păstrat pionul. Și acum, tactic. Apropo, nu mă sperii că vrea el să deschidă sau că face rocada, nu știu ce. Direct, cal de 4.
Că dacă împinge pionul la o furculiță, cale 6. Hop, furculiță înapoi. Nu reacționăm la amenințările lui. Da? Nu reacționez, nu mă sperii de furculița pe care a făcut-o. Ar trebui el să se sperie de furculița pe care am făcut-o eu. Pentru că după ce mișcă dama, de exemplu, iau aici cu șah și fuge undeva, dacă se duce pe partea asta, e extrem de rău. Oricum, orice ar juca e extrem de rău. Presupun că pot să bat... am nebun H6 și câștig. Protejez căluțul și câștig piesa. Deschitura. Ceva de genul s-a întâmplat și în partidă, doar că nu am luat nebunul. Ok, n-a jucat E5, a jucat rege F7, să apere pionul. Nu mai are altceva, n-avea cum să-l apere altfel decât cal F8, dar era o mutare foarte silly și tot e extrem de pierdut. Aș fi jucat probabil un damă undeva, mă gândesc să-mi mișc dama sau mai ai tot felul de mutări nebune 5, de asemenea, intri pe o legătură, albul e complet câștigat. Observați strategic ce piese bune am, da? Și un pion extrem de puternic și tura deschisă. Am regele în siguranță, cum am mai zis în videoclipul de copii. Ursul s-a dus să hiberneze la mine. În timp ce ursul lui, adică regele, este deranjat, este dezgolit, este rușinat. Și rege F7 tot este expus regele. Ce joc aici? Am jucat natural calce la B5. De ce? Puteam să joc și damă B3 desigur sau cred că mai aveam și alte mutări. Cred că calea la E6 văd acum câștigă direct. N-am văzut-o instantaneu. Motivul este că dacă bate, presupun că am damă B3, cum am jucat și în partidă, iar la rege F5 singura, că la cal de 5 bat, rege F5, presupun că pot să plec din nebun sau să plec cumva din damă. Oare, scuze, nu asta. G4, nu, plec din nebun, șah, ok, și dacă iei, te duci în centru și poți să joc, să vin cu cealaltă tură. Deci la asta turna e 1 și ești complet pierdut. Vedeți, tactic, intervine tactica. Da? Iar dacă te duci în partea cealaltă, presupun că poți să joc și H4, cred, sau nu știu. Trebuie să vin cu cale 4, fac loc de damă. Fac loc de damă să vin aici. Așa, bate, dama E3, nu? Nu dama E3, dar ce? Nebun F4. Ok, nu înțeleg continuarea asta. Nebun G3. Ok. Și dama E3 aici, nu? Nu încă. Se mai repetă poziția un pic engine-ul. Stați așa, că o caut eu uman vorbind. Stați așa. Deci la dama E3, el ar juca orice. La rege H5. Presupun că G4. Și... Da, am căutat eu rege H4, trebuie să joc, să joace. Presupun că pot să... Nu știu de ce nu găsesc mat. White is clearly winning, dar cum white is clearly winning? De ce nu mi-apare cu verde? Nebun G3, asta am văzut-o. Și aici trebuie să joace Calia, că altfel e pierdut sau... Mă rog, vedeți că e un atac de mat. Îmi cer scuze pentru durat, pentru pauză. Poate găsiți voi matul, e complet pierdut acolo. Deci, da, dacă este pornesc engine pentru că e o poziție complicată, ok? N-aș juca așa, sincer. N-aș juca nebune 5, de exemplu. Nebun de 2 e mat mai rapid. Nebun E5 e cam stupidă. Nebun de 2, new main line. Nebun de 2, ca să nu se ducă nici pe partea dreaptă. Rege E5, turna E1. Îmi cer scuze, dar am pus mutările de alea cu căsuță verde și când pui mutările cu căsuță verde, aici dacă bate, de exemplu se duce înapoi, cal B5, șah și rege C5, tur C1. E o poziție foarte, foarte complicată și aici mat în curând. Wow, cal C7, ok. Și cred că mai ai într-o parte mat, cumva tot să pleci din cal. Cal de 6 și după aia vii cu dama pe partea cealaltă. Dama B5. Dama B5 sau dama B7, tot e mat. Deci observați cât de grea este poziția pentru el. Dar eu am jucat calce la B5 care tot câștigă. Ideea este că am calce 7 la următoarea mutare și pun dublă presiune. Și tot nu merge să împingă pionul pentru că am damă B3. Aici nu prea mai are ce să mai facă.
decât să dea calitatea, să încerce. A jucat dama A5 repede să mă bată la timp, pion la B4, damă B6 și damă B3. Da? Se atac pionul. Turn A E8 și am luat pionul. Calea la E6. De data asta funcționează. Nu poate să-mi ia calul ăsta pentru că plec cu calul și dau șah prin descoperire uh, și iau dama. De exemplu, aici pot să iau dama, dar am o continuare, cred că și mai bună, să mă duc să-l dau mat. Cred că cal G5 este o continuare mult mai bună, pentru că este șah dublu, singurul câmp este aici și după dama F7 este șah și mat. Deci vedeți cât de bine am jucat strategico-tactic și el a crezut că are o fortăreață până învață chestia asta. Și a crezut că poate să mă bată la timp. El mi-a luat căluțul aici, după ce am luat pionul, mi-a luat căluțul ăsta și acum, logic, cal C7. Deci eu am sacrificat o piesă pe un pion, dar după aia o să-mi recâștig materialul cu dobândă, cu compensație, mult mai multă. El acum nu mai are ce să mai facă, de exemplu, dacă încearcă să-și apere tura, cal F8, eu o să vin cu cealaltă tură și pun presiune. Da? Mă dublez dacă este nevoie. Da? Și o să câștig material mult mai mult decât am investit. Dacă vine cu cealaltă tură, întâi iau. Dacă bate cu regele, o să iau tura. Deci asta pică din discuție. Dacă bate cu calul, bom, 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 tura e deschisă, nebune 3 și am luat dama. Un atac dublu. Vedeți? Șah de la tură, atac pe damă de la nebun. Deci orice ar face, nu mai are ce să mai facă. A jucat cal C5 cu ideea că nu pot să iau pentru că mi-a dama. Mi-a dama, poate să mă ia, da? Și pur și simplu am fugit din regină. M-am gândit prima oară, instinctul a fost să mă duc pe A2, dar m-am dus până la urmă pe C4 și după rege F8, care este o greșeală, trebuia să încerce măcar altceva. După rege F8 am luat căluțul cu pionul și dacă muți, de exemplu, dama, o să pice și tura și dacă e să numărăm piesele, am tură în plus și pioni aici foarte tari și am și atac la rege. Deci este pierdut, cred că am cel puțin plus 8 aici. Bun, el a jucat aici tură la E4, dar înainte să aștepte răspunsul meu, a și cedat, pentru că aici ai multe mutări. Poți să joci asta, de exemplu, să iei dama și după aia să te duci să transformi pionul ăsta în damă. Da, pentru că este apărat câmpul de căluț. Ce mai poți să mai joci? Poți să iei tura. Bate, de exemplu, iei dama. Da? Dacă ți ia tura, acum e și mai rău pentru că presupun că transformi în damă la următoarea mutare. Dacă joacă din rege, întâi iau nebunul și după aia mă duc cu pionii, presupun, și transform. Cam asta. Deci cam asta a fost partida. Sper că v-a plăcut. Aici a cedat, după tura la E4 a și cedat. Deci așa câștigați în 25 de mutări o partidă. Hai să vedem recapitulare. Da, joci atent, ocupi mijlocul, îi ataci căluțul, îl mai ataci, da, dacă calculezi, eu am calculat, am consumat timp, chiar dacă el are 5 minute în plus sau 3 minute în plus, eu am calculat și am o poziție pe tablă mult mai bună. Chiar dacă zici, băi, eu am jucat numai cu pionii, el a jucat cu piesa și poate mă descoper. Nu mă descoper pentru că aici, dacă își duc ce calul înapoi, pot să joc și mai restrâns, pot să joc, de exemplu, și nebun de 3 sau ceva. La E5 cred că pot să bat. Și după aia să iau pe... Bine, nu e chiar cea mai convingătoare mutare. Să iau aici pentru că are damă H4 și începe el să stea mai bine. Dar înțelegeți ideea, pot să joc cal F3. Cal F3 și nu permit niciun E5. Nu mai joacă E5, deci cal F3 e necesară și H4, H5 are și este o idee. Dar am tot centru, o să joc cal C3, am mai mult spațiu, stai mult mai bine strategic. O să zic un plus pe minus chiar. Deci ai zice aici plus pe minus, sincer. Da? Și el a jucat nebun G4 mult mai rău, nebun E2 pentru că mă ajută să-mi scot piesele. Eu nu știam ce fac cu nebunul, aveam probleme cu piesele să le scot pentru că durează timp. Eu am mișcat pionii, dar n-am scos piesele. Da? Cum se întâmplă, de exemplu, și împotriva apărării Alehin. Da? Și acum obțin și avantaj de dezvoltare. Nu numai că am obținut atac cu pionii, poziție mult mai bună, obțin și avantaj de dezvoltare C6, rocada mică. A jucat multe partide și Magnus Carlsen, apropo. Sunt partide văzute de Chessbase India la World Rapid and Blitz, apropo. Bun, și acum F5. Puteam să joc și altă mutare, dar F5 îmi place. Puteam să joc, de exemplu, rege H1 aici sau nebune 3.
Bun E3 probabil ar juca Magnus Carlsen, dar la E6, mă rog, cred că poți să și bați sau nu bați, joci ce? Joci. Dacă nu bați, damă B3. Ok. Cu atac aici. Da, arată foarte urât pentru negru. După aia joci turna de 1. Arată mai rău decât ce am jucat eu în partidă. Dar probabil că n-ar juca E6. Ce faci dacă încearcă să se baricadeze? Tot damă B3 și are probleme la B6. Presupun că pui și o tură, aduci tura în joc sau, nu știu, cal de 4. Deja s-a găurit și cal C6. Dar aici e important să nu te complici mult prea tare. Damă C4, deja tot ai poziție foarte bună, plus pe minus, cel puțin. Da. Dar eu am preferat să joc F5 să ocup mai mult spațiu, să-mi deschid mai mult tura și după aia reg H1 ca să nu mai aibă niciun șah. Da, nebun F4 am scos și ultima piesă ușoară. Pion la D6 ca să nu facă rocada. Aici am făcut o slăbiciune clară, păstrez pionul meu foarte înaintat, foarte puternic. Cal de 4, e important să vină piesele mai în față, să mergem la atac. Da? Calce la B5, mergem spre atac. B4, gonim dama. Damă B3, scoatem dama. Conectăm turele. Observați că toate mutările mele sunt cu tempo. Calea la E6 cu tempo. Turele la E6, calce 7 cu tempo. Calce 5, damă C4, iarăși cu tempo. Pentru că amenință să iau calul. Rege F8, i-am luat calul cu tempo, atac în damă. Da? Și a cedat. Da? Deci toate mutările mele sunt cu tempo. Aici ameninț și să vin cu tura. Observați și tura mea. Da? Deci partidă strategico-tactică. Bun, și fortăreața lui nu funcționează. Sper că v-a plăcut. Cam asta a fost videoclipul mai lung. 21 de minute. Trebuie să mai zic câteva lucruri. Dacă v-a plăcut și sunteți noi pe canal, dați subscribe, abonați-vă, vă rog. Și dacă nu sunteți noi și vă place ceea ce fac, sunt chestii de valoare de calitate, spuneți-le și prietenilor. Prietenilor, colegilor, poate să fie de la școală, indiferent dacă ești la școală, la liceu, colegilor. Da, eu nu mă supăr. Și să n-ai rușine. Pentru că nici eu n-am rușine. Și îmi place ceea ce fac. Da? Deci, spune-le, împărtășește cu părinții, împărtășește cu prietenii, cu tovarășii și cu cei apropiați. Bun. Și dacă vreți să mă vedeți și live și să-mi puneți întrebări în timp real, o să fac un webinar în ziua de luni, săptămâna viitoare, la ora 8:20 seara, 20:20 și 20:20, cum zice Viorica Dăncilă, și o să las link în descriere și pentru provocare de 6 săptămâni cu mine ca și antrenor și o să las link de înscriere pentru webinar mai jos în descriere de asemenea. Sper că v-a plăcut și ne vedem mâine cu videoclipul zilnic, ca de obicei, cum v-am învățat. La revedere, pa, pa! Apropo, puteți să-mi lăsați orice fel de întrebare mai jos, orice neclaritate dacă n-ați înțeles din partida asta sau dacă aveți vreo întrebare legată de partidele voastre sau cum pot să mă îmbunătățesc eu. Și eu o să-ți răspund. Da? Lasă un comentariu mai jos și eu o să îți răspund. Salut! Pa, pa!